educatorului, am stabilit să desfășurăm cursul festiv pentru absolvenții claselor a 12-a, promoția 2024. Sunt multe de spus, am traversat o perioadă împreună și sper ca fiecare dintre voi să fi conștientizat că toți profesorii Colegiului Tehnic Rădăuț și-au dat silința și au reușit să vă insufle pe lângă știință, educație și tot ceea ce voi la vârsta aceasta aveați nevoie în dezvoltarea voastră. Mulțumesc părinților care au fost alături de voi în toată această perioadă și au făcut alături de școală să fie un mediu cât mai bun pentru ca voi să creșteți, să vă dezvoltați și să acumulați tot ceea ce școala v-a putut oferi. Astăzi vom sărbători și diriginții claselor a 12-a. Îi vom felicita, îi vom scoate în evidență, pentru ca nu numai voi, ci și întreaga comunitate rădăuțeană să poată să-i privească și să îi respecte ca oameni de seama ai societății noastre. De asemenea, vreau să vă transmit salutul călduros al domnului primar Login Bogdan Andrei, care m-a rugat să vă transmit mult succes în viață, multă sănătate, el în calitate de un fost absolvent al Colegiului Tehnic Rădăuț, însă dat fiind acest mediu, acest moment în care ne desfășurăm cursul festiv, o perioadă delicată a campaniei electorale, a preferat ca să vă transmită salutul său prin mine. Îi mulțumim și vă rog frumos să-l aplaudăm. Mulțumesc! Așa după cum vă spuneam, promoția 2024 încheie anul școlar cu 10 clase a 12-a. Și în momentul acesta am să evidențiez diriginții claselor, cărora am să le înmânez o diplomă în semn de recunoștință și am să-i invit să vină în fața dumneavoastră. Clasa a 12-a, profil matematică informatică intensiv, diriginte doamna profesor Prelipcean. Clasa a 12-a B, profil filologie, diriginte doamna profesor Crețu Crina Georgeta. Clasa a 12-a C, profil științe sociale, diriginte doamna profesor Scântei Alina. Clasa a 12-a D, profil tehnician în activități economice, diriginte doamna profesor Jurable Afrodita Valentina. Clasa a 12-a E, soră geamănă cu 12D din punctul de vedere al profilului, tehnician în activități economice, diriginte doamna profesor Teleaga Ancuța Marinela. Clasa a 12-a F, profil lucrător în construcții și desenator, doamna dirigintă profesor Turturian Lucia. Felicitări, doamna dirigintă, i-ați adus la un rimar. Da, clasa a 12-a G, profil mecatronică, doamna dirigintă profesor Popescu Maria.
Clasa a 12-a H, profil transporturi, doamna dirigintă profesor Nicolaiciuc Manuela. Poftiți! Clasa a 12-a I, tehnician în instalații electrice, diriginte domnul profesor Sofian Iulian Ilie. Și nu în ultimul rând, delicate și suave, fetele din clasa a 12-a J, profil tehnician în confecții și textile, diriginte doamna profesor Marici Elisabeta. Așa, toată școala dumneavoastră este organizatorul acestui eveniment, cumva îi se cuvin. Da? Stimați diriginți, vă mulțumim. Știu că este un mulțumesc poate prea puțin pentru efortul de 4 ani de zile pe care dumneavoastră l-ați desfășurat alături de aceste clase, însă cred eu că ceea ce ați sădit în sufletul tuturor acestor absolvenți va rămâne în timp și peste ani. Eu vă mulțumesc, Colegiul Tehnic vă mulțumește, echipa managerială vă mulțumește și vă dorește multă sănătate și putere de aici mai departe. Dragi absolvenți, activitatea se va continua, iar de aici mai departe înmânt microfonul doamnei Marici Elisabeta pentru momentele următoare. Dragii mei, într-un exercițiu de 20 de secunde, vă rog frumos, legați toate baloanele împreună, pentru că urmează un moment deosebit, ca să vă puteți pregăti camerele și telefoanele. Aceasta simbolizează faptul că aripioarele voastre au crescut, sunteți niște fluturași de astăzi și începeți să zburați. Clasa a 12-a, zboară! Clasa a 12-a B. Clasa a 12-a C. Clasa a 12-a D. Clasa a 12-a E. Clasa a 12-a F. Clasa a 12-a G. Clasa a 12-a H. Doi vin din urmă, dar îi ajung cu cei. Clasa a 12-a I. O, frumos, ingenios, un trandafir pleacă la cer. Și clasa a 12-a J.